prezentare centrat pe personalitatea marelui sculptor Constantin Brâncuș. Dar înainte de a trece la acest punct al simpozionului nostru, aș dori să dau cuvântul domnului Virgil Lăță, fondatorul editurii Libris, pentru a ne spune câteva cuvinte. Mulțumesc! Bună seara! Suntem fericiți, pur și simplu fericiți, noi cei de la Libris, de la editura Creator, că suntem la Miercuri Giuc, suntem pentru a doua oră prezenți. Am fost nu de mult, o parte din noastră ne-am întâlnit la Lepăda Neagră de pe Valtul, lansare cu Romeo Couții și iată-ne din nou aici, la invitația președintelui Asociației Culturoilor, Regina Maria. Am avut atunci o discuție în care spunea că în județul Harghita sunt doar 14% români. Că nu se întâmplă nimic din punct de vedere românesc. De dovadă acum o săptămână și numai atât vreau să spun, mie nu vine să cred că a fost un târg de carte aici în care a fost fără carte românească. Și când vă spun asta, sufăr de ce? Fiindcă noi pe site-ul nostru, site-ul Libris.ro, conține titluri toate limbile de circulație mai apropiate sau mai depărtate, să zic, internaționale. Avem peste, în jur de 800.000 de titluri în limba engleză. Nu vă las la urmă către limba română, că normal că avem peste 500 de titluri și mii de titluri. Avem și titluri în limba maghiară. Nu vine să cred că noi nu am fost invitați. Bun, n-am fost noi invitați, dar o să fie 7 titluri. Noi aici suntem nu ca să spunem sau să arătăm că, uite, facem și noi ceva. Nu. Suntem aici, fiindcă știm că în cultură nu există granițe. Și cu asta mă opresc. Suntem prezenți? După cum vedem, cu 3 autori care fac parte din catalogul editurii Creator, care face parte din grupul Libris. A fost Gabriel Socaciu, urmează domnul profesor Andrei Marga, iar acum Claudia Mota. O să vă povestească atât colega mea, redactor șef la Creator, Elena Dițu, dar o să vă povestească și sunt convins că o să vă cânte Claudia Mota. Mulțumesc și credeți-mă că suntem fericiți că sunteți aici. Fără dumneavoastră, noi n-am scoate nici cred și nici nu am putea să vă mulțumim frumos. Seara faină! Mulțumim domnule Virgil, mulțumim Claudiu. O să spun din nou bună ziua pentru cei care abia au venit alături de noi. Sunt Elena Dițu, redactor cadrul editurii Creator, parte din grupul de filme Libris. O să fac o scurtă introducere a Claudiei Modea. Ea este actriță română-canadiană, poetă, scriitoare, dramaturg, scenaristă, traducătoare și profesoară de artă dramatică. Apare sub lumina reflectorilor cu mult succes, de la București până la Los Angeles, deținând numeroase distincții în țară și în străinătate. În primul rând, ca actriță cu One Woman Show, dar și ca dramaturg. În prezent, ea este director artistic al teatrului nostru, Teatrul Uniunii Ziariștilor Profesioniști din România, profesor de artă dramaturg la Centrul UNESCO Mihai Eminescu din București, unde coordonează peste 100 de copii în arta dramaturg. La Gaudeamus 2019, cartea sa Macilor, decalog teatral, care a fost publicată la Libris Editorial, actuala editură Creator, a fost aleasă pentru o campanie a radiodifuziunii române, fiind promovată și recomandată ca una dintre cele mai îndrăgite 10 cărți ale acestui târg din acel an. În luna noiembrie 2022 a fost laureată la Festivalul Național de Teatru Brașov 2022, premiul pentru cea mai bună actriță, cu piesa Brâncuș, Dragostea mea, cea despre care vom discuta și astăzi. La începutul anului 2023, ea a adus deja noi proiecte teatrale, susținute aproape în toată lumea, bucurându-se de un mare succes. De la Paris, de Dragopete cu Brâncuș la Paris, până în Elveția, Femeia Eternă Poveste, București, Los Angeles, cu piesa
Brâncuș și Cântecul Pietrei, dar și în Moldova, toate fiind însoțite de lansarea acestei cărți. Pe prefața cărții Brâncuș, dragostea mea, au scris numeroase personalități cu renume, atât cât și strănepoata sculptorului Constantin Brâncuș, Ileana Vlăduț, pe care aș dori să o citesc. În cartea sa, Brâncuș, dragostea mea, Claudia Montea ne poartă cu pasiune, cu mințenie și zbor măiastru, prin dragostele îmblăzitorului Pietrei, vindecându-ne sufletul. Eros, Filos și Agape reprezintă temeiul creației lui Brâncuș. Așa au evoluat iubirile și operele marelui artist. Claudia Montea și șterge gândurile pe hârtie cu aceeași dragoste cu care maestrul Brâncuș trătuia piatra. Așadar, eu vă invit să descoperiți cum Claudia Montea a reușit această maestrie. Mulțumim! Bună seara! Bună seara, dragii mei! Uitați, pun mâna aici la inimă și dacă aș putea așa să fac o reverență pentru fiecare dintre dumneavoastră, să știți că aș face din tot sufletul. Și vă rog să considerați o reverență pentru fiecare dintre dumneavoastră. Sunt actrița Claudia Montea din București. Am venit azi direct de la București. Am venit cu inima deschisă aici la dumneavoastră și este pentru prima dată când vin la Miercurea Ciuc. Ce frumos sună titlul acestui eveniment. Carte, cinste cui te-a scris. De altfel, cred că acest eveniment este o simbioză de cinstire, adusă în primul rând identității noastre naționale, adusă nouă, mie, dumneavoastră, aduse limbii române. De altfel, ce este această limbă română? Această limbă română în care noi publicăm și mai ales eu am acest privilegiu, această șansă divină în viață, să fiu reprezentată și să fiu publicată de editura Creator, alias Libris, care deține supremația națională în difuzare și distribuire a cărții. Nikita Stănescu, unul dintre cei mai mari poeți ai acestei țări, spunea că a vorbi despre limba română este ca o duminică, iar limba română este patria mea. Ce minunată patrie este limba română! De altfel, această limbă română a noastră este limba lui Eminescu, reprezentativ, nu? Este limba lui Enescu. Și eu adaug aici, permiteți-mi să spun, este limba și a lui Brâncuș. Am venit aici cu Brâncuș în inimă și cu această carte, Brâncuș, dragostea mea, pentru a vorbi și pentru a aduce un prinos de recunoștință acestui simbol național care a intrat în conștiința nemuritoare a Universului. Brâncuș, dragostea mea, este o carte care am lansat-o recent, în luna februarie a acestui an. Și, deși a fost lansat recent, se bucură de un drum foarte frumos. Un drum care a fost, în primul rând, binecuvântat pe pământul francez, acolo unde Brâncuș a stat mai bine de 50 de ani și unde Brâncuș și-a donat operele cu bucurie, dar și cu tristețe. Cartea Brâncuș, dragostea mea, este o carte care este publicată și este tradusă în 10 limbi de circulație internațională, incluzând franceza, engleza, germana, rusa, chineza, ebraica. Și este o carte care, așa cum spune, exprimă în primul rând dragostea mea pentru acest mare artist al nostru. De ce am scris această carte? Cred că, dincolo de faptul că găsesc această corespondență de suflet între noi doi, cred că primul lucru s-a datorat faptului că sunt născută la Târgu Jiu. Sunt născută aproape de Hobița
pe meleagurile gorjene și vă dați seama că toată copilăria, toată adolescența, eu mi l-am petrecut printre operele lui Brâncuș. Dar nu mi-e rușine să recunosc. Să știți că atunci când eu eram acolo și chiar mi-aduc aminte, prima mea întâlnire așa de iubire am avut-o la Poarta Sărutului, chiar dacă n-am trecut niciodată pe sub Poarta Sărutului, să știți că eu nu conștientizam valoarea acestor capodopere. De multe ori gândesc că nu putem să vedem pădurea din cauza copacilor sau copacii din cauza pădurii. Așa am fost și eu. Eram acolo în lumea magică a lui Brâncuș și nu-mi dădeam seama. Apoi eu am emigrat în Canada. Am stat 10 ani în Canada și după aceea 2 ani între Canada și Los Angeles. Am și cetățenie canadiană. Și am venit cu câțiva prieteni în România, iar la întoarcere în Canada, când am fost să vizitez un prieten, am văzut pe șemineul din living room la el o copie după Sărutul lui Brâncuș. Credeți-mă, am fost atât de impresionată pentru că veniseră acești prieteni și prietenul acesta venise cu mine în Târgu Jiu. A vizitat acolo la Poarta Sărutului, era și o expoziție cu vânzare a copiilor, replicilor, operelor lui Brâncuș și el a cumpărat un sărut. M-a și rușinat acest lucru, dar în același timp m-a făcut să-mi pun o întrebare. Dar de ce? Cum? Aveam o ciudă în mine într-un fel, dar și sentimentul ăsta de ce mă bucur că omul ăsta, uite, îl place pe Brâncuș al meu. Apoi când am venit în România, am descoperit o carte extraordinară, zic eu. O carte care se numește Brâncuș și femeile lui. Cartea este scrisă de Miron Manega, un om de înaltă cultură a acestei țări și poate unul dintre cei mai veritabili brâncușiologi ai acestei țări. Cartea vorbea despre iubirile lui Brâncuș, mai degrabă despre inima lui Brâncuș, despre omul Brâncuș, nu despre acel zeu care este al creației lui sculpturale. Și acest lucru, când am văzut cum a putut să iubească Brâncuș, ce femei extraordinare am întâlnit în viața lui, aceste lucruri m-au marcat foarte mult. Și am zis, iată un subiect extraordinar pentru mine ca actriță, dar și ca dramaturg în același timp, să pot să mă exprim și să fac ceva. Acest lucru, practic, a declanșat motorul de a scrie piesa sau să scriu ceva, în primul rând, despre Brâncuș. Iar ultimul lucru care a fost cel mai elocvent și cel mai puternic, care m-a determinat să mă aplec cu adevărat și să-mi deschid inima total spre marele nostru sculptor, Constantin Brâncuș, a fost o întâlnire pe care am avut-o cu unul dintre pionierii cinematografiei noastre românești, o legendă a cinematografiei și a teatrului românesc, Olgi Croitoru. El face parte din acel trio al artei cinematografice și teatrale românești, alături de Geo Saizescu și Sergiu Nicolaescu. Și când eram la o cafea cu el, am avut o discuție de suflet și el, pentru că era un om extraordinar de arții, de emana atâta iubire pentru artă și tot timpul el era o poezie, la acea cafea a făcut această mărturisire. Bine ați venit, dragi copii, vă mulțumesc din toată inima. Copii, au mai venit niște copii și eu mă bucur din tot sufletul. Vă rog frumos să luați loc. Dacă mai sunt locuri, luați loc, da? Vă mulțumesc din suflet. Spun niște lucruri foarte sensibile și să știți că lucrurile astea duc mai departe, pentru că o să vedeți, poate va fi o lansare într-un alt mod. Mulțumesc mult că ați venit. Bun. Iar la acea cafea cu maestru Olgi Croitoru,
am auzit aceste cuvinte scrise de maestru. Cristi, ție cu dedicație specială. Dacă mai treceți vreodată pe acasă și nu-i găsiți pe-ai voștri în bătătură, nu-i căutați, că ei sunt duși să o odihnească în piatra lui Brâncuș. Deci aceste cuvinte, pur și simplu, m-au trezit. M-au trezit la această dorință vie de a scrie despre Brâncuș și de... Am dat seama că una dintre misiunile mele ca actriță și ca scriitoare este de a așterne pe hârtie ceea ce gândesc eu despre marele nostru sculptor. Eu zic că într-un fel este o reușită, zic că într-un fel, chiar dacă se bucură de mult succes, pentru că eu știu că este un drum lung și cu această carte și cu spectacolul pe care l-am pregătit și care câștigă inimile spectatorilor. Deci am scris această carte, Brâncuș, dragostea mea, iar după aceea am făcut un spectacol, Brâncuș, dragostea mea, în care interpretez 9 personaje, femeile celebre din viața lui Brâncuș, de la Mademoiselle Pogani, prima lui iubire celebră. Mademoiselle Pogani este o pictoriță unguroaică, până la Milița Petrașcu, cea mai devotată dintre toate iubirile lui Brâncuș. O includem și pe Maria Tănase, pe Maria Bonaparte, pe Madame Leonie Ricu. Sunt mai puțin cunoscute, dar ele au fost femei de esență care l-au ajutat foarte mult pe Constantin Brâncuș și l-au inspirat ca să dea, să nască capodopere prin sculptura lui. Ce mai pot să spun? S-a citit despre carte că mi-a scris Ileana Vlăduț, m-am apropiat foarte mult de familia lui Constantin Brâncuș, am fost la Târgu Jiu, am locuit chiar în acea casă de la Hobița, deci practic s-a legat așa, eu zic că o legătură aproape de sânge. Eu chiar și așa câteodată mă gândesc și zic că cred că există acolo o comunicare, iar de câte ori, uitați și acum, mă credeți, când am venit la Miercurea Ciuc, eu cred că a fost așa o dorință vie și de-a lui Constantin Brâncuș, să fiu aici la dumneavoastră. La ora 12 când am venit, sala era plină cu copii de la școala Liviu Rebreanu. Am înțeles că voi sunteți de la colegiul Marin Preda? De unde sunt? Dar de unde sunteți? Sunteți de la Preda, de la Marin Preda, da. Ce frumos spunea Marin Preda, dacă dragoste nu e, nimic nu e. Și eu sunt convinsă că acest eveniment emană atâta dragoste și atâta iubire. Bun. Ce aș mai putea să zic apropo de asta? O să încerc să vă duc așa puțin prin personajele create, spectacolul pe care nu pot să fac aici spectacolul, pentru că spectacolul are atâtea ingrediente artistice, de la lumină, de la... Am un pian acolo care este live. În București joc la Arcup, l-am jucat la Teatrul Dramaturgilor, l-am dus, l-am jucat, recent m-am întors din Kabul, l-am jucat la Târgu Mureș, la Palatul Culturii, iar l-am jucat la Timișoara, la Filarmonică. Acum îl voi juca la Teatrul Național în București și se pare că Teatrul Național din București este foarte doritor să-l găzduiască în stagiunea viitoare. Dar mă bucur că acest spectacol și cartea, lansarea cărții, vor fi încorporate într-un eveniment de marcă la Timișoara, pe data de 2 octombrie, când, știți că anul acesta Timișoara este capitală europeană, când se va sfârși expoziția lui Brâncuș, iar eu, Claudia Motea, cu această carte, împreună cu regizoarea Beatriz Rancea,
cu vocea lui Marius Bodovi, care este și directorul artistic al Teatrului Național din București, și cu o mare pianistă a acestei țări, Ana Maria Beșteliu, vom merge și vom reprezenta Sufletul lui Brâncuș acolo la Timișoara. Practic, acest eveniment este ca o cireașă de pe tor pentru a închide acest eveniment legat de marea expoziție cu operele lui Brâncuș, care, știți, poate și dumneavoastră, vor fi aduse cu escortă guvernamentală din întreaga lume pe unde sunt expuse. Deci este o onoare, este o bucurie mare pentru mine și mă bucur că am această oportunitate să o împărtășesc și cu dumneavoastră. I-am întrebat pe copiii de la ora 12 dacă știu cine a fost Brâncuș. Voi știți cine a fost Brâncuș sau cine este Brâncuș? Pentru că Brâncuș este infinit și este nemuritor. Poate să-mi spună cineva dintre copii cine a fost Brâncuș, Constantin Brâncuș? Bun. Eu revin doar atât să vă zic. A fost unul dintre cei mai mari artiști ai acestei lumi. A fost părintele sculpturii moderne. S-a născut în România, a plecat la Paris, a trăit peste 50 de ani acolo și, din păcate, la finele vieții lui, i s-a făcut o mare nedreptate, o nedreptate pe care a trăit-o nu numai el, a trăit-o și marele nostru muzician, George Enescu. Personajele pe care le interpretez, deci, sunt așa: Mademoiselle Pogani, Milița Petrașcu, vă spun așa puțin, Peggy Guggenheim. Peggy Guggenheim a fost o multimiliardară, o americană care a venit la Paris și a avut o aventură cu Brâncuș în ideea de a căpăta una dintre sculpturile lui, Pasărea Măiastră. Până la urmă a reușit, prin tertipuri, prin seducție, dar s-a născut între ei o frumoasă relație de dragoste care a rămas celebră în viața lui Brâncuș. Brâncuș a mai avut o relație de iubire și cu Maria Bonaparte, descendentă din Napoleon Bonaparte. Aceasta l-a inspirat să creeze Prințesa X. Prințesa X, o sculptură cu totul și cu totul diferită, iertați-mi expresia, arată ca un falus, dar care s-a vândut o sumă exorbitantă și a produs un mare scandal în anul 1919 la Grand Palais în Paris, mai ales când Picasso a spus: oh my god, dar ăsta este un organ, este un sex. Nu era așa. Brâncuș, ceea ce este valoros, de ce este el valoros, este pentru că el era unic în felul cum sculpta. Fie că sculpta în bronz, fie că sculpta în lemn, fie că sculpta în marmură. El lua bucata de marmură, de exemplu, se uita la ea, nu avea niciun model și începea să sculpteze în ea. Nici nu vă dați seama cât de greu este acest lucru. A făcut peste 29 de variante, 29 de variante de păsări măiastre. Este singurul sculptor din întreaga lume care a persistat pe o operă de artă de-a lungul anilor. Are 19 variante din Mademoiselle Pogani și mă bucur și spun cu mândrie că un om pe care l-am cunoscut la Paris are una dintre aceste variante și zilele trecute m-a sunat și a zis că va veni în București, în Timișoara, pe 2 octombrie, să vadă acest spectacol. Cartea am lansat-o la început la Paris, de Dragobete. A fost lansat surpriz cu Părintele Răzvan și vreau să vă mulțumesc din tot sufletul că ați venit aici, Părinte Emil, să știți că pentru mine este o binecuvântare. Și la Kabul, când am jucat, a venit episcopul Veniamin, am primit binecuvântare și de la dumnealui pentru carte și pentru drumul cu Brâncuș și cred că și acum nu este degeaba, nu este întâmplător că dumneavoastră sunteți aici. Și vă mulțumesc din suflet că ați venit și dumneavoastră. Apoi cartea a fost lansată în Elveția, în martie
aproape de Ziua Femeii. Am lansat-o la Cahul, am lansat-o în multe orașe în România, iar acum își va lua zborul spre China. Voi pleca în China, voi reprezenta România cu această carte. De fapt, Brâncuș se va bucura, în primul rând, de românii din China. Cartea este tradusă și în limba chineză. Iar în luna august, limba română, Ziua Limbii Române, va fi sărbătorită în Los Angeles prin lansarea cărții și printr-un micro-recital Brâncuș și Cântecul Pietrei. Și mă bucur mult. Drumul s-a deschis și spre New York și spre San Sacramento și San Francisco. Să știți că nu mă laud, nu zic aceste lucruri să mă laud eu. Eu zic că acesta este un lucru meritos pentru el, pentru Brâncuș. Spectacolul pe care îl joc este un spectacol extrem de provocator. Gândiți-vă că interpretez 9 personaje cu vârste diferite, femeile celebre din viața lui, și fiecare personaj are alt costum, are altă perrucare așa. Închizi ochii de 2 ori și apar în altceva. Lumea zice, dar ce e asta? E ca un miracol. Brâncuș spunea că viața lui a fost un șir lung de miracole. Trebuie să facem asta, în primul rând pentru el. Și acum, vă rog din suflet, să mă îngăduiți. Facem așa, deci nu poate să fie un spectacol aici. Este ceva din Brâncuș. Acolo, vedeți, am zis, l-am rugat pe domnul Nelu și vă mulțumesc din suflet că mă ajutați. Este mai mult un lucru de improvizație, pentru că nu este spectacolul aici. Suntem în această sală și asta e. O să ascultați acum câteva cuvinte de Duh, scrise, spuse, gândite de Constantin Brâncuș. Vocea este a lui actorului Marius Bodoghin. Nelu, te rog din suflet. Copil fiind, am visat întotdeauna că aș fi vrut să zbor printre arbori spre ceruri. De atâția ani porți nostalgia visului acestuia. Iubesc tot ce se înalță. Iubirea chiar nu este atât de important să fii iubit, cât să iubești tu cu toată puterea și cu toată ființa. Eu nu sunt nici surrealist, nici baroc, nici cubist și nici altceva de soiul acesta. Eu, cu noul meu, vin în ceva ce este foarte vechi. Dumnezeirea este pretutindeni și când uiți cu desăvârșire de tine și când te simți umil și când dăruiești. Îmi place să cred că divinitatea rămâne în opera ta. Ea este magică. Arta este o oglindă în care fiecare vede ceea ce gândește. A vedea în depărtare este ceva, însă ajunge acolo este cu totul altceva. Nu putem să-L ajungem niciodată pe Dumnezeu, însă curajul de a călători spre El este important. Deci, nu putem niciodată să-L ajungem pe Dumnezeu, însă drumul, curajul de a merge spre El este foarte important. Apropo de acea întrebare care i-a fost pusă mai înainte și domnului Socaci, așa este. Noi suntem în slujba divină a vieții prin Dumnezeu, prin bunul Dumnezeu. Și cred că iubirea este de fapt Dumnezeu. Prima capodoperă, prima iubire celebră a lui Brâncuș a fost Mademoiselle Pogani. Și aș vrea să vă zic doar atât. Uitați-vă la mine. Poate mă recunoașteți, poate nu mă recunoașteți. Dar eu chiar sunt Mademoiselle Pogani. Mă vedeți? Domnișoara cu ochii exoftalmici. De fapt, numele meu real
este Margit Pogani. Și marea mea poveste de iubire a început pur și simplu într-o cafenea la Paris în anul 1909. Atunci eu l-am cunoscut pe Constantin și el imediat, cum a văzut, mi-a cerut să pozez pentru el un bust. Și apoi un alt bust și un alt bust. Din 1909 și până în 1913 au trecut 4 ani. Doar 4 ani și între noi doi s-au întâmplat minuni. Știți ce făceam? Acolo, în America, unde toată America era la picioarele noastre, beam șampanie și mâncam ceapă. Mâncam ceapă, oameni buni, pentru că așa vroia Brâncuș. Și pentru că așa vroia Brâncuș, așa vroiam și eu. Pogani. Portretul meu se spune că era unul dintre cele mai cutezătoare și cele mai celebre portrete ale celui de-al 20-lea veac. Era așa un portret de o identitate, cu o identitate unică, care emana o vrajă halucinantă. Iar atunci când eu am plecat acolo, în Australia, pentru că a trebuit să emigrez, i-am oferit ca dar portretul meu. Și pe el era scris așa: Serple, în maghiară, în limba mea. Și totodată i-am oferit toate scrisorile pe care le-am scris până a pleca de acolo. La început am vrut să-i dau doar o scrisoare, să-i dau 2, 3, dar după aceea am zis, nu, mai bine ia-le pe toate. Le scrisesem pe toate în franțuzește. Ia-le pe toate acum, pentru că îți voi scrie altele și altele și altele, pentru că eu atunci, când mă despărțeam de el, știam că toată viața mea voi fi o epistolă de iubire pentru el. Și povnica lui nemuritoare. Și știți ce am zis acolo de pe vas? Australia, nou pământ al făgăduinței, așteaptă-mă. Și apoi am ridicat acel pahar de șampanie, pentru că am băut șampanie și la sfârșit, înainte de a pleca, și am zis, Brâncuș, purtut la vin, pentru toată viața. Și am plecat cu acel vas și aveam impresia că zbor. Brâncuș, când vedea o pasăre, zicea că el vrea să ajungă la esență cu ea, pentru că pasărea la el nu are aripi. Pasărea la el este însuși zborul. Esența zborului. O pasăre a intrat odată prin fereastra atelierului meu și a încercat să iasă bătând în geam și nu găsea ieșire, că se lovea mereu de sticlă. S-a așezat apoi să se odihnească și a încercat din nou și a ieșit. Sculptura este la fel. Dacă găsești acel geam, acea ieșire, te ridici spre cer, intri în împărăția cerurilor. Spre imensitatea văzduhului, aceasta este pasărea mea. Eu am voit să înalț totul dincolo de pământ și să reprezint imponderabilul într-o formă concretă. Păsările mele zboară. Toate cele 29 de păsări ale mele zboară. Iar e cu zborul. Neică, Costache! Neică!
Oh, mâncați sufletul vostru. Eu cred că trebuie să las microfonul ăsta la o parte să mă desfășor mai bine. Îl văzurați pe Nica? Pe Nica Costache, ce vă uitați așa la mine? Toată ziua îl caut. Nica Costache! Neculiță! Îl văzurați? Ia uite ce i-a dus. Mâncarea șurchiului. I-a dus ceva bun de mâncare și uite, părinte, dă aici o cruce pe asta, Dumnezeu să-l binecuvânteze vinul și pe mine, să rămână părinte. Doamne ajută, i-a dus un vin de la bun, ghiurghiuliu. Ia și el așa o gură și mai trece dorul de acasă. Dar unde o fi, Domne? Bată-te norocul să te bată. Ia uite-te, mă. Ia-te cocoțaș acolo sus pe coloană. Oameni buni, omul ăsta nu e degeaba brâncuș. Uitați-vă la el cum stă. Toată ziua stă la sfat cu bunul Dumnezeu, mângâie infinitul și bate în piatră. Dar ce faci, mă, Neică, acolo? Mă, Neică, mă, iar fumezi, mă, Neică, mă. Păi să știi, uite, eu nu mai fumez. Zău, uite pe Sfânta Cruce dacă te mint. Așa că nu o să mai mor de cancer de tânără, cum tot îmi spui tu și doctorul ăla. Am așa o viață să pot iubi. Toată viața mea. Auzi? Ia uite. Ia așa. Ia uite unde o țin. Mâncarea știe. Și când am poftă, știi ce-i fac? Uite așa. Cât bună mai e. Auziți? Ia aici. Știi ce am eu aici? Lasă părinte, asta e crucea. Dar am foc și busuioc. De dragobete mi-am pus busuioc sub pernă. Și cruce. Ce cruci mari mai mi-am făcut la gândul că-l visez pe Neica. Ei bine, nici de visat n-am visat și nici de dormit n-am putut să dorm. Doar am sughițat. Că poate toată noaptea o fi vorbit de mine. Dacă Neica ăsta m-ar mai iubi și dacă s-ar purta așa frumos cu mine, cum se purta înainte, păi să știți că mie nu m-ar mai trebui nimeni altcineva. Dacă el ar ști că-l iubeam, mă fascinam, înainte de a-l vedea în carne și oase. Și acolo, când am ajuns la mare expoziție populară de la Paris, ce mai? Mi s-au aprins toate și inima și călcâile s-a dus pe apa serei tot concertul meu de la restaurant parisian. Și bietul nenea Dimitrie Guschi, cel ăla care ne-a adus acolo la expoziție, era tot numai foc și fară. Supărat, uite așa-și rudea unghiile și mine fierbea sângele. Aveam 25 de ani. Și el, cât aveai? 62, lasă, nu contează. Erai cocoș. Și apoi a urmat marea expoziție în New York. World Trade Fair. Am cântat și am dansat sus, cocoțată pe mese, în fața președintelui Americii, în fața lui Roosevelt. Ținoleanu cu Roosevelt. Mai zic și de asta, Dumnezeu să mă ierte. Fiecare a înțeles ce a vrut și după cum a putut traducea după ureche. Hai, mă, Neică, mă, te uiți la mine aici și te uiți la oamenii ăștia așa. Venirăm și aici, în Miercurea Ciuc. Uite ce ți-a dusei, că ți-a dusei de toate. Vin de la bun, Ghiurghiuliu, îți trece dorul de acasă. Unde să ți-l pun? Ți-l pun aici, știi că ești dragostea mea. Ia uite ce ți-a dusei și nucuțe. Ce zici? Să dau la oameni. Hai aici, stați așa, părinte-i fi sfânt. Dar vreau prima dată să-i dau ăsta la domnul Marca să trăiți, pentru că știu că ție-ți place cultura. Bun, și matale, uite aici urmă, tare și frumos și aici, uite așa,
Ce frumos zicea și Eminescu. Fața-i roșie ca mărul. Un măr pe zi te ține departe de doctor. O, de-a prostie să fie sufletul uneica. Uite aici două rupușoare, uite aici o de asta cu rom, îi plăcea și asta, toată ziua, asta este tinerețea. Și aici un merișor pentru fetele astea frumoase. Dacă v-ar fi văzut Neica Făstache, să știți că v-ar fi luat modele. Ați fi fost muze pentru el. Uite aici așa, uite aici, să rămână în sănătate. Dumnezeu să vă ajute. Stați aici și împărțiți mai multe, da? Hai, acum fac distribuție de asta, lăsăm editura Creator, Ibrisu, că ea e tare de țară. Nu? Părinte spun. De la inima mea, pentru dumneavoastră. Sărmânul. Și două nucușoare. Și asta să știți că este chiar tinerețea. Sănătate mult. Și aici pentru dumneavoastră. Să rămână și sărutul de la Brâncuși. Oh, mulțumesc! Dumnezeu să fie cu noi! Dumnezeu să fie cu noi! Ia auziți aici? Ce mai adusă eu? Ia! Constantin Brâncuș, Neica Costache, mereu spunea că el a făcut piatra să cânte pentru omenire. De fiecare dată când iau așa o piatră, o îndrept acolo spre cer. Și zic, haide, haide, Neica, ia-o și pe asta. Hai, păsărește-o cu maestrie și apoi lasă să zboare acolo sus, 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 lângă toți îngerii ai tăi. Și poate mai încolo să faci timp și de mine. Să-și facă timp și de mine. Că eu, Maria Tănase, sunt singura dintre toate iubirile lui, căreia nu i-a făcut nicio sculptură. Dar eu, Maria, îl tot iubesc. Și până la sfârșitul vieții mele, am să-l tot iubesc. Pune ultimul. Diavolul și bunul Dumnezeu nu se află separați în realități și nu sunt nici aici, nici acolo, ci ei sunt simultani și pretutindeni. Încereți să fiu perfect ca însuși esența zborului. Duceți-vă și îmbrățișați o lună a infinirii cu palmele mâinilor deschise. Apoi, înălțându-vă ochii, priviți-o și veți cunoaște astfel, într-adevăr, simele cerului. Această coloană negarea labirintului va fi una dintre minunile lumii. Ce rămâne oare din noi în amintirea celorlalți după moarte? Numai amintirea ochilor și a privirilor cu care ne-am revelat dragostea pentru oameni și lume. Eu mă aflu acum foarte aproape de Dumnezeu și nu mai trebuie decât să împing o mână spre El ca să-L pipăi. Îl voi aștepta pe bunul Dumnezeu în atelierul meu. Nici nu vă puteți da seama de ceea ce vă las eu. Brâncuș a vrut să doneze statului român toate cele 144 de opere ale sale. Dar statul socialist român a refuzat pe motivul că, vezi, Doamne, ar fi artă decadentă, fără nicio valoare. Ia ziceți, cine a semnat refuzul operelor sale? George Călinescu, Mihail Sadoveanu și Alexandru Grau.
Și atunci, refuzat de statul român, Brâncuș a hotărât să-și doneze operele statului francez. Dar mai întâi a trebuit să capete cetățenie franceză, pentru că Franța nu putea să accepte donația de la un cetățean străin. Trist, nu? Și această tristețe a dus-o cu el până la sfârșitul vieții lui. De fiecare dată mă uit acolo și nu știu cât de drept să avem dreptul, dar dragul meu Constantin, și cu Enescu, statul român s-a purtat la fel. Vă mulțumim frumos, un moment emoționant, deosebit, impresionant, vă spun sincer. Ne doriți să vă mai avem în jurul nostru, în mijlocul nostru, un spectacol. Mulțumesc! Vin cu toată inima. Aș dori să vin cu Brâncuș, dragostea mea, cu tot spectacolul. Este cu totul și cu totul altceva. Oamenii pleacă de acolo în aripați și parcă sunt gata de acel zbor infinit al Brâncuș. Vă iubesc din toată inima și să știți că sunt foarte recunoscătoare că am venit aici și sunteți luminoși. Sunteți luminoși și frumoși. Să ne iubim, pentru că acest lucru este cel mai important. Iubirea cheamă iubire. Doamne ajută! Națională, cultul eroilor, Regina Maria. Eu am scris și o carte care se numește Călătorie în inima ta, Regina Maria. Anul acesta sunt una dintre invitații de onoare pe data de 22 iunie la Castelul Regina Maria din Balcic, unde voi susține un fragment din spectacol, dar acum ca o quintesență de tot, în numele Reginei, în numele dumneavoastră, în numele iubirii și al vieții, spun așa, o parafrazare regală a Reginei Maria, pentru dumneavoastră mai ales. Un gând bun este ca o biserică în care omul își oglindește sufletul. Am venit la noastră cu cel mai frumos, cel mai bun gând. Vă mulțumim foarte mult că ne-ați fost alături. Mulțumim mult de tot. În continuare, dacă doriți să stați de vorbă cu doamna Mozea, vă așteaptă în standul editurii Creator. De asemenea, acolo vă acorda și autografe pe toate cărțile dumneaei. Puteți discuta despre toate aceste opere. În continuare, de la ora 18, vă așteptăm alături de domnul Andrei Marga, tot aici, în această sală. Mulțumim frumos!